Din păcate, iarna nu vine doar cu zăpadă și cu magia sărbătorilor, ci și cu răceală. Problema este că ne putem îmbolnăvi chiar dacă ne îmbrăcăm corespunzător și evităm locurile aglomerate. Ajunge să punem mâna pe un telefon folosit anterior de o persoană răcită ca să ne molipsim imediat. Asta nu înseamnă că trebuie să ne repezim imediat în sertarul cu medicamente și să luăm cele mai puternice pastile. Cel mai bine este să ne tratăm ca pe vremea bunicilor. Nu doar că vom scăpa de răceală mult mai repede, dar ne vom ridica și gradul de imunitate. Contrar părerii generale, nu toți românii se repedă în farmacii în momentul în care simt că încearcă răceala. Sau, dacă o fac, nu pleacă de acolo cu o pungă plină cu pastile. Ceaiuri, băi, și eventual un paracetamol, tot ce e mai simplu. Bem ceai cald și ne hidratăm foarte bine și mâncăm sănătos, nu? Mâncatul sănătos ajută foarte mult, cu o condiție, să conțină acele alimente care ne pot scăpa de răceală. Usturoi, lămâie. Lămâie foarte mult, usturoi, bineînțeles, și apă. Tratamentele naturiste, mai ales în faza incipientă a răcelii, sunt recomandate și de medici, cu mici precizări. Răceala reprezintă un dezechilibru între un sistem imunitar scăzut și o prezență crescută a unor germeni în mediu. Există diverse tratamente pentru răceală, unul dintre ele poate fi usturoiul, dar trebuie să fim atenți. Nu pot lua usturoi persoane cu gastrită. Nu doar usturoiul, ceapa și lămâia ne ajută în lupta împotriva răcelii, ci și odihna. Somnul bun, la orele la care trebuie, la orele bune, ne ajută să prevenim răceala. Somnul reface organismul, reface toate resursele organismului, este bun pentru metabolism, este bun pentru asimilație, dar mai ales reface resursele emoționale. În afară de alimentație și odihnă, foarte folositor este și sportul. Nu neapărat ca metodă de luptă împotriva răcelii, ci de prevenire a acesteia. Bineînțeles, cu creștem imunitatea, creștem și puterea corpului de reacționa. De când practic sport, pot să spun că am renunțat la toate medicamentele convenționale. Indiferent ce fel de sport alegeți să practicați, nu trebuie să vă îndoiți de efectele sale benefice asupra organismului. În mod sigur răcim mai greu, dar ce este un lucru pe care l-am testat cu clienții mei este că în momentul în care răcesc și vin și fac sport, răceala trece mai repede. Nu pot spune că sportul vindecă răceala, dar ajută la ameliorarea ei. Dar cel mai important lucru, nu uitați să vă spălați cât mai des pe mâini. Poate părea ciudat, dar e posibil să răciți și dacă ați atins obiecte folosite de persoane care deja suferă de această boală.